Acum o să încercăm să testăm how remaining dacă se poate pune face reinvestiția. Deci intrăm pe Google Chrome, Hourly Miner, unde minează cu energie. Aici se vede că ultimul meu depozit a fost de 6,27, am câștigat 6,65 dolari în 90 de ore. Ce este peste, am mai primit bonus de la un referal. Deci, să vedem. Buy Mining Power. Dăm pe Hourly. Interesează calculat. Avem în cont 7,71 din câte mi-aduc aminte. 7,71 și acesta ar trebui să fie account balance 771, chiar scrie aici. And make deposit. Așa, nu include in profit, principal se return. Nu. Deci nu o să mai returneze banii pe care am investit, o să includ și în profit. Nu este valabil să returnez, compound 0%, mount 70. Dăm proceed. Așa. Deci acum nu mai avem nimica. Buy mining, purchases list. Să vedem. Aici se vede că am băgat atâta din pair, adică reinvestit profitul, expiră în 3 zile, 17 hours. Depozit total 13,98, asta înseamnă cu ce s-a depus tura trecută. Așa, profitul total a fost 6,75. Deci, total purchase. Am cumpărat de 7,71 dolari. Și asta ar trebui să fie destul de bine, că nu mi se mai adaugă nimica, comisioane și pot să cumpăr, să reinvestesc și tura viitoare o să revin cu o extragere. Acesta este referalul, dacă vreți să urmați. Atât deocamdată. Să revin tura viitoare cu un video băgat tot în acest video. Acum o să încerc o extragere de pe Hourly Miner, site-ul care minează panouri solare, cica. Hai să vedem. Avem 9,31 bani în cont, atât am minat. Vedem că nu mai am niciun depozit activ, o să extragem și o să punem la loc. Să vedem unde este withdraw. Așa, în pair vrem să scoatem pe toți. 9,31. Aici. 9,31. Să vedem câți ajung și eu la noi în portofel. Așa. It's fail. Deci dacă cumva nu ne dă chiar instanță, contactăm suportul. Acum se vede că am 0 peste tot. Nu că am nici pending withdraw. Ne uităm în pair. Aici am 20 deja. Oh! A ajuns deja 29. Cred că instant. Hai să vedem trade. No transfer. History, să vedem. Deci am scos 9,31 și am primit 9,22. Asta înseamnă 9 cenți comision. Nu e mult. Chiar nu e mult. Bun. Acum o să punem la loc. Make a deposit. Alegem planul că doar acesta avem. Aici ne trebuie 301 pentru al doilea.
Și să vedem cât să avem în pair. 29, 22. O să punem 29, 29,22. Alegem cardul. Când vrem să-i repunem, o să apară aici încă o categorie în care putem să depunem. Dăm Make a Deposit. Aici ne arată că atâta primim pe oră, timp de 90 de ore. Allowed from account. Așa, process. Din pair alegem USD, că ăla e contul unde avem banii. Putem pune și alte criptomonede, dar cred că cu dolari e cel mai rentant. Așa, zice că aici trebuie să punem 29-22, adică nu ne ia niciun comision când îi depunem, doar când îi scoatem. Nici când îi repunem nu ne ia niciun comision. Păi s-a plătit, așa. Avem aici account. 29. Și a început minatul, aici ne arată cât am pus total. Așa, aici o să vedem cât o să avem aici în account. O să putem scoate altă dată sau să-i reinvestim. Deci cam atâta îi. Pentru a vă putea loga, luați adresa aceasta pentru a fi referal. Bine, nu vă afectează cu nimica. O să încerc să-l pun și în descriere, dar posibil să mă șteargă și de pe la YouTube. Cam atât am avut de zis. Deci funcționează.